Lotul României la campionatul mondial de kickboxing organizat la Atena a fost reprezentat de 6 sportivi, dintre care 3 de la clubul Ultimate Kickboxing din Sighetu Marmației. Cei 3 sportivi care au participat la campionatul ce s-a desfășurat în perioada 29 mai-3 iunie sunt Eduard Cismadia, Nodi Emeșe și Teodor Ion. Am plecat pregătiți pe scurt, am plecat pregătiți foarte bine de acasă. Acolo ne-am arătat și ne-am dovedit valoarea la care dorim să rămânem și la care ne-am chinuit să ne ridicăm până acum, obținând rezultate foarte bune. Respectiv, Nodia Meșe a făcut performanța cea mai bună, a ieșit campioană mondială anul ăsta, Ion Teodori, dublu vicecampion mondial, și Cizmă de Eduardi, vicecampion mondial, la fel. Rezultate de excepție au înregistrat sportivii sighetenii la toate competițiile unde s-au prezentat. Factorul financiar e cel care împiedică însă să acumuleze mai multă experiență la competiții organizate în deplasare. Din cauza costurilor, din păcate, oscilăm și suntem puțini care ne putem permite să facem lucrul ăsta de două ori pe an, pentru că deplasările nu sunt ieftine deloc. Cine vă susține financiar? 100% suntem susținuți de către părinți. Deci doar ei, atâta tot. Din partea celorlalți, implicarea este foarte, foarte mică. Deci, practic, nu ne-ar ajunge nici măcar bani de motorină să ne deplasăm până acolo. Nu prea avem susținere, din păcate, dar noi suntem luptători, trebuie să ne luptăm și dacă ne-am propus să facem un lucru singur, atunci trebuie să ne bazăm doar pe noi înșine. Cine au fost cei mai aprici concurenți? Aprici cam toți. Cam toți concurenții sunt aprici. Vă dați seama, pentru că din celelalte țări, în momentul în care vorbim, Germania, Anglia, care vin cu câte 300 de sportivi, Rusia și Scoția, sunt o grămadă de țări care ei participă aproximativ în fiecare weekend. Cu medaliile la gât, cei 3 sportivi sunt mândri de performanța lor. Tânăra MŠ s-a emoționat teribil atunci când numele său a fost anunțat ca fiind câștigătoarea medaliei de aur. Imnul României a încununat victoria obținută. Și am obținut o medalie de aur și una de argint. E prima medalie de aur la un campionat mondial? Da. Și medalii de aur am mai obținut până acum? Da, la campionate europene și naționale. De ce kickboxing pentru o fată? Sunt mai puține fete, mă gândesc, la acest sport. Pentru că îmi place. Îți place? De câți ani practici? De aproape 4. E greu? E ușor? E greu. E greu. Continui? Mergi mai departe? Da. Am luat o medalie de argint și una de bronz. Am înțeles că tu mai ai participat la mondiale, chiar numeroase. Da. Cum a fost acest concurs față de celelalte? Un picus mai greu. Am avut, de data asta, m-am luptat mult mai mult decât la celelalte campionate. Te-ai antrenat mai mult? Te-ai gândit că va fi mai greu? Te-ai așteptat? M-am antrenat 7 săptămâni. Nu m-am așteptat că va fi mai greu. La campionatul mondial ISCA din Grecia am obținut 2 medalii de argint. Le porți cu mândria? Da. Sunt cel mai bun rezultat al tău de până acum? La un campionat mondial, da. La un campionat mondial. Ce este la baza acestui rezultat pe care l-ai obținut? Păi, în primul rând, foarte mult antrenament și susținerea părinților și a antrenorului. Toți au fost aprici concurenți. Din celelalte țări, Anglia, Germania, Rusia sau Scoția, care vin cu cel puțin 300 de sportivi, participă aproape în fiecare weekend la competiții de talie înaltă, având o experiență susținută în astfel de competiții.